Salutare și bine v-am găsit la un tutorial despre cum să-ți monetizezi videourile pe YouTube. Mulți dintre voi probabil au auzit că oamenii fac bani din asta, din clipurile pe YouTube, și vă voi arăta astăzi cât de simplu e și chiar foarte simplu. În primul rând, intrați pe Google Accounts și faceți-vă un cont de Google. Aveți grijă să aveți peste 18 ani, adică să mințiți. Dacă e nevoie, nu e nicio problemă. Dați un număr de telefon mobil, pentru că va trebui să validați, nu costă nimic, pur și simplu primiți un mesaj, vă dă un cod, o adresă de e-mail, deci chiar nu e foarte ușor de făcut. Apoi, cu contul de Google făcut, pur și simplu intrați pe YouTube, veți avea un canal de YouTube cu contul de Google. Scrieți /partner în bara de sus și vă va trimite aici. Apoi apăsați Get Started și dacă nu merge, s-ar putea la unii dintre voi să nu meargă, înseamnă că sunteți din România. Momentan programul nu funcționează în România și tot ce trebuie să faceți este să dați la editați și să schimbați țara din care proveniți. Puneți, nu știu, Anglia, America, o țară mare care sigur va merge. Nu contează asta. Apoi, după ce dați Get Started, vă va trimite aici și va crea o nouă rubrică, generare de bani. Da, la setări. Activați-vă contul, bifați tot ce e de bifat acolo și vă va trimite la manager video. Dați înapoi la setări și acum veți avea o nouă rubrică, generare de bani. Dați click și vă va apărea așa, puțin diferit. Dați la cum voi fi plătită. Dați click și asociați un cont de AdSense. Cum nu veți avea un cont de AdSense, dați create a new AdSense account. Aici contează dacă ați făcut contul de Google peste 18 ani, cum v-am spus la început. Dacă nu ați făcut peste 18 ani, opțiunea de crearea unui nou cont nu va apărea. Și să faci un cont de AdSense de la zero fără YouTube e foarte, foarte greu și enervant. Dați create a new AdSense account și completați toată rubrica aia acolo, cât de sincer puteți acum de data asta, și unde vă cere numele, dați numele unui părinte. Pentru că trebuie totuși să fie un adult. Dați adresa voastră, nu vă temeți, nu e furt, nu e nimic. Adresa vă trebuie pentru că modul standard este să vă trimită un check la cutia poștală. Dacă vreți mai târziu, puteți să setați să vă trimită banii direct pe card. Deci completați cât de bine puteți rubricile alea. Apoi, mai departe, unde era? Așa. Dați la Google, căutare Google, AdSense și completați aici contul vostru de Google la AdSense, pentru că acum veți avea un cont de AdSense. Dacă nu merge, trebuie să așteptați, nu știu, o zi, două, spune că o săptămână, dar în medie durează de fapt o zi, două. Și veți putea intra pe contul de AdSense, unde veți avea graficele, câți bani ați făcut, venituri neplătite, cum am eu aici un exemplu. Da, și este foarte simplu. Câte ori o pagină înseamnă câți oameni câte la sută din oameni dau click, CPC-ul este cât primiți pe click, RPM-ul este cât ați primi la 1000 de click-uri, etc. etc. Da, deci e foarte simplu. Aici la capăt, da. Cum funcționează este destul de simplu. Când cineva dă click pe o reclamă care va apărea în timpul unui clip de-al vostru, veți vedea că după ce deveniți parteneri vor apărea multe reclame în timpul clipurilor. Aici în bara de jos sau în dreapta, chiar să mai dați click din când în când la mine. Și fiecare click valorează acest CPC, care crește în funcție de subscriber, de like-uri, etc. etc. Deci da, puteți face bani foarte simplu. Banii veți primi la sfârșitul lunii dacă aveți peste 70 de euro. Dacă nu aveți, se vor reporta pentru luna următoare. Dacă ați ales să
să vi se trimite pe check durează aproximativ 6 săptămâni. Dacă ați ales să vi se vireze direct pe un card, durează mult mai puțin, câteva zile. Deci da, acesta a fost tutorialul meu, destul de simplu, sper că v-a fost de ajutor și oricine poate face bani pe YouTube. Pa, pa!